Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. După cum puteți observa, avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Sper că v-ați ales varianta, iar eu voi începe, bineînțeles, cu prima variantă și să vedem ce vrea această persoană de la voi, la care voi vă gândiți, v-ați gândit și așa mai departe. Opa, se pare că vrea destul de multe, dar să vedem mai exact ce vrea această persoană de la voi. Ce este bine aici este faptul că văd că sunteți persoane destul de hotărâte în ceea ce vă doriți pe mai departe de la voi, de la viață și așa mai departe, indiferent de ceea ce face sau ceea ce spune această persoană. Aici eu pot să spun că voi, în legătură cu această persoană la care v-ați gândit, aveți niște idei destul de clare despre persoana respectivă. Știți foarte clar dacă persoana este bună, dacă este mai puțin bună, dacă este bună pentru voi, dacă nu. Știți cam ce felul său de a fi. Cunoașteți foarte bine persoana, nu cred că vorbim despre o persoană nouă pentru voi și nu prea vreți să mai aveți de a face cu această persoană. Da, că schimbați două cuvinte, că schimbați două fraze poate cu persoana respectivă, da, dar nu cred că vreți să schimbați relația care există în acest moment între voi și această persoană la care v-ați gândit. Adică, dacă doar cunoașteți această persoană ca pe un simplu prietenă, nu vreți să schimbați acest lucru. Dacă cunoașteți această persoană, dacă v-ați despărțit de această persoană, ați fost împreună cu această persoană și v-ați despărțit, la fel, nu vreți să schimbați lucrurile. Deci, indiferent despre ce tip de relație vorbim dintre voi și această persoană, nu vă doriți ca acest lucru să se schimbe. Pe lângă asta, această persoană la care voi v-ați gândit s-ar putea să vă considere o persoană fixistă, o persoană care nu este dispusă să se schimbe. Aici nu e problema că voi nu sunteți dispuse sau dispuși să vă schimbați. Este vorba că nu vreți să vă schimbați pentru această persoană și nu vreți să schimbați tipul de relație pe care îl aveți cu această persoană, indiferent sub ce formă este acel tip de relație. Este bine ca în perioada imediat următoare să fiți suficient de vigilente la tot ceea ce vă propune persoana respectivă. De ce? Pentru că vine la voi sau vine înspre voi cu o propunere. Însă, propunerea respectivă este în defavoarea voastră. Este ca și cum vrea să vă provoace o criză financiară din multe puncte de vedere. Poate să vină la voi cu ideea de a începe ceva nou, nu știu, poate un job nou, poate un proiect nou, poate o afacere nouă, da, poate să fie ceva ce ține de domeniul financiar, da? Indiferent ce vă propune nou această persoană, este mai bine să refuzați. De ce? Pentru că nu este ceva în favoarea voastră, ci este ceva în defavoarea voastră. Și dacă vă cere doar bani împrumut, da? La fel, este în defavoarea voastră, nu în favoarea voastră. De ce? Pentru că vă cere bani împrumut și dacă îi dați, nu-i veți mai vedea înapoi. Da? Deci este și o astfel de situație. E adevărat că această persoană știe să vă prezintă o anumită poveste atât de frumos împachetată, încât vă face să deveniți destul de confuză și să nu știți ce să faceți pe mai departe. Dacă să dați crezare persoanei sau să nu dați crezare persoanei. Deci aici este foarte clar că trebuie să fiți foarte atenți sau atente. Știți cum se spune, mâna întinsă care nu spune o poveste frumoasă
este clar că nu primește pomană. Da? La fel este și în cazul vostru. E clar că această persoană trebuie să vină cu o poveste frumoasă, cu o poveste credibilă, cu o poveste care să vă atingă pe voi la inimă, încât să îi oferiți acestei persoane ceea ce vă cere. Pentru că altfel, bineînțeles că nu îi veți da acestei persoane această parte financiară de care are nevoie această persoană din partea voastră. Voi sunteți o persoană care munciți destul de mult, sunteți o persoană care v-ați câștigat banii cu greu și este clar că nu este atât de ușor să dați bani acestei persoane după care să nu-i mai vedeți înapoi. Pentru că ați muncit din greu pentru banii respectivi și nu doar că ați muncit din greu, dar poate că vreți să faceți și voi ceva cu acei bănuți și dându-i la persoana respectivă și nemai văzându-i înapoi, e clar că nu este o situație prea drăguță. Bun, dar hai să vedem ce altceva mai vrea această persoană de la voi. În momentul în care această persoană vede că îl refuzați sau o refuzați, s-ar putea să vină cu două variante pe care să le jongleze în fața voastră și o să vă dați seama destul de rapid de treaba asta, pentru că vă prezintă aceste două oportunități din cauza că voi refuzați persoana și cumva vrea să vă convingă cu tot din adinsul încât să nu refuzați. Deci aici e mai bine să refuzați indiferent ce poveste prezintă și să nu dați crezare la tot ce spune, pentru că altfel ieșiți în pierdere. Se poate întâmpla chiar să vă spună că pentru suma financiară vă face un contract, o factură, o hârtie, o ceva de genul, însă la fel, hârtia respectivă nu va avea nicio valoare dacă nu vă dă banii înapoi. Deci e ca și cum va face un act, dar e un act fals. Da? Face acel act doar ca să aveți voi mai multă încredere, dar asta nu înseamnă că după, dacă persoana nu respectă acel act, voi câștigați. Nu, nici vorbă de așa ceva. Ca sfat pentru voi, este bine să vă schimbați focusul de la această persoană și de la propunerea din partea acestei persoane, care este o propunere care vine în sens negativ, nu în sens pozitiv, și care vă face pe voi să aveți un sentiment de negativitate. De ce? Pentru că este posibil ca în momentul în care refuzați această persoană să vină cu tot felul de argumente încât să vă facă să vă simțiți vinovat sau vinovată că ați refuzat această persoană, că poate dacă voi ați fi ajutat această persoană, poate lucrurile stăteau diferit. Nu, lucrurile nu stăteau diferit, lucrurile sunt la fel, indiferent de situație. Singura problemă aici este că vă rămâneați voi cu mai puțin bani în buget decât aveți în acest moment, dar este bine ca indiferent de răspunsul vostru pentru această persoană să nu rămâneți în acel sentiment de negativitate. De ce? Pentru că această persoană nu vrea altceva decât să vă mintă, să vă păcălească și chiar să aveți voi acel sentiment negativ, să vă simțiți vinovați că nu ați ajutat persoana respectivă. De asta vă spun, este foarte important să nu rămâneți în acel sentiment, ci să depășiți momentul și să treceți mai departe peste sentimentul de negativitate. Dacă vă gândiți că această persoană are sentimente pentru voi, să știți că nu are sentimente pentru voi. Da, poate să simtă atracție pentru voi, dar nu are sentimente. Plus că este genul de persoană care vă critică constant. Dacă îl ajutați, vă critică că ați ajutat, dacă nu, dar n-ați ajutat poate suficient, dacă nu ajutați, vă critică că n-ați ajutat. Dacă sunteți mai plinuță, vă critică că sunteți mai plinuță, dacă, nu știu, faceți o mâncărică, vă
critică că de ce ați făcut mâncarea X și n-ați făcut mâncarea Y, dacă mergeți într-un anumit loc, vă critică de ce ați mers în locul respectiv și în permanență își găsește motive de a vă critica. De asta vă spun că este genul de persoană care are nevoie de ajutorul vostru, mai ales din punct de vedere financiar, dar este genul de persoană care vă critică constant și căruia, să spun așa, nu îi pasă de sentimentele voastre, nu îi pasă de ceea ce simțiți voi, nu îi pasă de cum treceți voi mai departe peste aceste momente. Bun, dar să trecem la următoarea variantă, că am spus suficiente lucruri. Sper că am fost destul de clară pentru voi și știți cum să acceptați sau să refuzați această propunere din partea acestei persoane. Și voi trece la varianta cu numărul 2. Hai să vedem ce vrea această persoană de la voi. Ce vrea această persoană de la voi? Păi, ce își dorește această persoană de la voi? Își dorește, în primul rând, un echilibru. Își dorește să nu trebuiască să mai, cum să spun eu, să stați voi prea mult pe gânduri în sens de a alege sau a nu alege această persoană, ci își dorește cumva să vă acapareze în sensul de se gândește și pune un plan la punct în așa fel încât să vă atragă de partea sa, după care dacă poate să vă țină acolo blocate, pentru că, în opinia sa, face toate lucrurile acestea pentru că vă iubește. Nimic de spus, poate că are anumite sentimente pentru voi, dar ceea ce nu conștientizează această persoană este faptul că, dacă are sentimente pentru voi, trebuie să facă lucrurile cumva să fie și în favoarea voastră, nu doar în favoarea lui sau a ei. Dacă vă gândiți că în această perioadă această persoană face pași înspre voi, să știți că nu face, bate pasul destul pe loc. Da? Din gură se poate întâmpla să spună foarte multe lucruri, din gură poate să vă ofere luna și soarele de pe cer, dar în realitate nu face absolut nimic din acest punct de vedere, decât foarte multe promisiuni deșarte. Hai să vedem alte intenții ale acestei persoane față de voi. Aici să știți că această persoană foarte curând se gândește să vă facă o vizită, se gândește să vină foarte curând la voi, să vă facă anumite propuneri, să vă facă cumva ca și cum voi trebuie să aveți impresia că această persoană vă oferă stabilitate, vă oferă siguranță, vă oferă ceea ce voi aveți nevoie, dar de fapt lucrurile nu sunt chiar așa. De ce? Pentru că până la urmă această persoană face cumva lucrurile de fapt să fie invers. De ce? Pentru că voi trebuie, în opinia sa, voi trebuie să îi oferiți siguranță și stabilitate acestei persoane, nu invers. N-ar fi nimic exclus ca această persoană la care voi v-ați gândit să fie o persoană din zodia Leu sau chiar să aibă un ascendent sau o planetă în zodia Leu. Sau poate să fie vorba de un ascendent sau o planetă în zodia Gemeni, mai poate fi vorba de o persoană cu inițiala S, dar nu neapărat, bineînțeles că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Însă, această persoană a simțit că poate avea siguranță și stabilitate doar lângă voi, pentru că voi sunteți persoana care îi poate oferi această siguranță și stabilitate. Nu neapărat că nu și-ar dori să vă înlocuiască, nu neapărat că are sentimente atât de profunde față de voi, dar voi sunteți persoana, să spunem așa, de pe urma căreia această persoană poate profita și de pe urma căruia poate face ceea ce își dorește. Voi sunteți persoana care poate ridica această persoană la un alt nivel, poate la un alt nivel din ceea ce ține de locul de muncă, un statut social și așa mai departe. Pentru că între voi și această persoană, bineînțeles că sunt destul de mulți factori
care vă diferențiază. Nu știu, se poate întâmpla ca voi să aveți poate facultate și cealaltă persoană nu. Se poate întâmpla ca voi să câștigați mai mult și cealaltă persoană mai puțin. Se poate întâmpla ca voi să aveți idei creative și cealaltă persoană nu. Se poate întâmpla ca voi să gândiți mai rațional și cealaltă persoană nu. Da? Deci sunt destul de multe criterii care vă diferențiază. Această persoană, bineînțeles că a văzut potențialul vostru, bineînțeles că a văzut de ce sunteți în stare, de ce sunteți capabile, chiar dacă nu recunoaște acest lucru și e destul de conștient sau conștientă că cu ajutorul vostru poate să crească, poate să înflorească, poate să facă în viața sa ce poate până în acest moment nu a reușit să facă. Și din acest motiv își dorește ca voi să faceți în continuare parte din viața sa. Dar hai să vedem totuși cum se va finaliza această situație. Aici trebuie să fiți un pic atente la vorbele acestei persoane. De ce? Pentru că stând și discutând cu această persoană calm, da? Și lăsând această persoană să își spună păsul fără să fie întrerupt sau întreruptă, la un moment dat se va scăpa și vă va spune clar care sunt intențiile sale față de voi și ceea ce își dorește să obțină de la voi. Dacă, într-adevăr, vreți să știți, bineînțeles că acum nu pot să zic că toată lumea vrea să știe. Bun, dar dacă vreți să știți, aflați. În funcție de cum aflați, este bine să nu ripostați imediat, este bine să nu deveniți impulsiv sau impulsive imediat, ci să stați să analizați lucrurile la rece. De ce spun acest lucru? Pentru că dacă nu veți analiza lucrurile la rece, s-ar putea ca această persoană să știe cum să vă atragă iarăși din nou în viața sa și să vă țină acolo blocată. Pe când dacă voi puțin vă luați un termen de gândire și analizați ceea ce a spus această persoană, plecați din viața persoanei respective automat. De ce? Pentru că vă veți da seama că această persoană nu își dorește decât să profite de pe urma voastră. Nu își dorește decât să profite inclusiv de energia voastră pozitivă, inclusiv de energia voastră de a crește, de a evolua, pentru că voi sunteți persoane care în permanență vă doriți să creșteți, să evoluați, să învățați, să faceți lucruri mărețe de la o zi la alta. Pe când această persoană nu se simte în stare și nu are capacitatea necesară pentru a evolua. Dar cu ajutorul vostru, bineînțeles că va putea evolua. De asta această persoană este în stare să vă amăgească, cum se spune, să vă îmbete cu un pahar cu apă rece, doar pentru a vă ține în această relație, pentru a crește. Bineînțeles că dacă voi acceptați acest lucru, în momentul în care această persoană a crescut și a ajuns la un anumit nivel, oricum se desparte de voi. Dar, atâta momentan cât este mai jos decât voi, trebuie să vă țină aproape. În momentul în care ajunge la același nivel cu voi sau la un nivel un pic mai sus, oricum ar fi, vă dă la o parte. Dar, bineînțeles, acum depinde doar de voi dacă acceptați sau nu acceptați să rămâneți în viața acestei persoane. Dacă rămâneți din milă, să știți că nu vă faceți decât vouă înși vă rău, pentru că nu trebuie să vă fie milă de persoana pe care o iubiți și iar persoana respectivă trebuie să înțeleagă acest lucru. Lăsați mila deoparte, pentru că mila trebuie să existe pentru un copil sărman, pentru un om care nu se poate deplasa, pentru un om care într-adevăr are nevoie de ajutorul vostru, nici de cum pentru un om care nici măcar nu are sentimente adevărate pentru voi, pentru un om care nici măcar nu vă vrea binele. Este acel gen de om care e ca un vampir. Atâta timp cât extrage de la voi și se simte bine, este foarte bine. În momentul în care nu mai are ce extrage pentru că v-a epuizat, în momentul ăla oricum dispare din viața voastră, dar voi trebuie să fiți suficient de stăpâne
pe sentimentele voastre, pe trăirile voastre și pe ceea ce vă doriți de la voi înși vă și de la viață. Și de ce nu și de la partenerul de lângă voi. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!